Am în ultimul timp amețeli, dureri de cap. La distanță nu mai pot să citesc foarte bine. Ați purtat ochelari? În trecut, da. Bine. O să vă rog să vă apropiați de aparat. Puneți bărbia și fruntea lipită. O să punem niște ochelari de probă. Punem ochelarii aceștia și o să acoperim câte un ochi. Ne uităm cu ochiul celălalt. Aici ce este? P, E, D, F, A, E. Credeți că e mai bine așa? Sigur. Sau așa mai bine? Da, a doua variantă. Asta, nu? Da. Ochiul celălalt, același lucru. O, P, E, D, E. Credeți că e mai bine așa? O, da, cu mult. E mai bine, nu? Sigur. Trebuie două ochelari. Prima variantă. Acum o să ne mutăm la aparatul celălalt și o să vă rog să vă apropiați, să puneți bărbia același lucru și fruntele. Restul examenului e bun, e normal, limita e normal. Numai că ne trebuie niște ochelari permanent pentru distanța și eventual și pentru aproape.